Mulțumim, felicitări încă o dată. Vă invit pe toți la standurile fotografilor ECRI și vom continua cu festivitatea de premiere pentru clasa E, categorie de vârstă 6-11 ani. Locul 6, perechea 59, Alexandru Cristian Vișac, Ioana Daniela Petrache, Clubul Dance Fever București. Locul 5, perechea 485, Micșunel Raul Cristea, Denisa Gabriela Dumitru, Clubul Ala Dance Ploiești. Locul 4, perechea 510, Mihla Cristian Miu, Daria Ana Ursea, Clubul Passion Dance București. Locul 3, perechea 655, Ștefan Bolog, Ana Maria Sârbu, Dance Spirit, Timișoara. Locul 2, perechea 52, Alexandru Vatamaniuc, Alexandra Cristina Cană, de la Clubul Alesia Dance București. Și din partea prietenilor, părinților și Clubului Alesia Dance, la mulți ani pentru Alexandra Cristina. Pe locul 1 urcă perechea 708, Tudor Ioan Popa, Daria Luana Onofrei de la Clubul Unic 2008 din Iași. Felicitări! Mistakes